Se aude motorul înainte să-l vezi, apoi liniștea își mușcă buza și asfaltul spune șoptit numele lui. 3099. Nu e doar un autobuz, e semn că orașul trăiește încă. Gara respiră primă, la gara de sud miroase a cafea și pași grăbiți. Umbre lungi pe peron, gânduri încălziți și în aer e zvon, un murmur discret. Iese azi, vine azi, îl prindem complet și în stația mare, sub plăci vechi din metal. 3099 trage aer pe canal, se întind ușor semnături de fum și lumină. Șoferul se leagă de scaun, începe rutina, dar nu-i rutină, bă, că 445 nu e o linie, e o poveste scurtă, dar grea, o arteră mică, dar plină de stea. Când orașul își ține respirația și când ușile se închid și motorul se aude, oamenii se prind, azi se întâmplă minune la ora exactă când lumea se strânge în gări. 3099 își deschide cărări, plecare de Rege și 9 pleacă iar spre Triaj pe 445, unde liniile se joacă șah. Gara îl trimite, Triajul îl primește ca pe un frate. Dacă îl vezi azi ai noroc, dacă nu, poate. 3099 nu e bus, e salut militar, o mașină cu destin, cu traseu legendar, pe drumul scurt care apasă pe piept, o să-ți amintești mereu. Asta-i cert, străzi gri, lume colorată, trece pe lângă ziduri cu grafiti tăcute, printre blocuri, cu ferestre ascunse, nevăzute, și în interior lumea se schimbă pe loc. Unii pleacă la muncă, alții fug de noroc. Pe geamuri se lipesc ochi veseli, triști, tineri cu glughi, femei cu mărțiștri și fiecare stație e un mic rămas bun. Încă o poveste se urcă alt drum. Pulsul burdufului, iar burduful se întinde, respiră, dispare ca o inimă urcană ce nu are schimbare. Și fiecare balans în curbă spune în secret, nu-i scursa asta, o s-o simți în piept. 3099 pe 445, când îl vezi venind nu mai zici nimic, ci simți, coboară liniștea, se ridică priviri, apare rar, dar cum ies, nu cu știri. Respectul orașului mic. Pe străzile astea nu s aplauze și camere, dar sunt priviri sincere, rece, amare. Șoferii îl salută din volan ca pe un rege, că raritatea asta apasă, dar nu te lege. Și puștii fac poze din reflex pe tăcute, că poate mâine nu-l prind, o să-l vadă minute. Și cei care știu, știu. 445 plus 3099, emoție pură în două stații și un capăt de drum. Jur pe macaz, jur pe depoul vechi, jur pe șuruburi ruginite, jur pe burduful care a dus mii de gânduri clintite. Dacă l-aud pornind, îmi iau rucsacul, ies în fugă, că 3099 nu se prinde din rugă. 3099, astea împins, astea țin, pe 445 nu respir. Închid, drumul mic devine mare când ești cineva și-mi plăcut ce te prinde vecendă, da! Un interviu de instrumental, sunetul oțelului. Imaginat bas ușor, motor la ralanti, frână în rampă, afișaj care pâlpâie noapte. Triajul cheamă cu voce joasă când se apropie finalul. Triajul vorbește, liniile vechi clipesc, șuieră rostește. Și în aer e frig, dar în piept ai căldură, că ai mers pe drumul scurt care ține măsură. Și cobor, dar nu uiți că în drumul ăsta mic se ascund ani grei, că cine se suie odată revine mereu. Pre-refrence, ritual. Burduful oftează, afișajul se stinge, motorul tace, astea învinge, dar în inima e o espresso în asta rice. A să-l vingi pe 3099, sa cine e măite cima. Refina vou, șorul wake de tiriaș. 3099, mie de buce oameni pe 445. Măi, mică haine, afiță pe cum de rați, unde pune mici și n-are, unde oameni n-are o mii din pus schimb pe ce doare. 3099, nu-ți parte din drag, de bucer atent, se bea un stirap. De drumul mic e ce apare pe stil, mă și Triașul e poartă. Nu creme, amintirea rămână. Ușile se închid, stația tace, geamul se apurește, pașii se duc și pe zâmbeci singure lorde care pește într-un asfalt. Un drum scurt cu 3099 pe 445. Încă o mie cărnită mă fac.
445 cu tine. Yeah, eu din nou. Dimineața se aprinde printre blocuri gri. Cineva zâmbește slab, altcineva nu știe zâmbi. Dar ușile se deschid, aerul devine cald și simt că iar începe ziua, dar cu altă stare în hare. 3099, pornește lin încet pe același drum scurt, dar eu îl simt complet. Și în geamuri văd orașul vechi, dar plin de noi. Parcă fiecare cursă spune o să fim amândoi. Pe 445 cu tine, tot ce mic devine mare, tot ce greu devine bine. Și-n 3099 simt că pot respira. E doar o cursă scurtă, dar mă duce undeva. Pe 445 cu tine, ploaia cade în geamuri, dar în suflet e senine. Și când cobor la triai, simt că tot ce-a fost greu s-a topit într-o clipă în drumul meu spre eu. Și oamenii se schimbă, urcă, pleacă, vin, dar eu rămân cu gândul că într-o zi va fi destin. Că poate în stația aia mică de la pod cineva o să-mi zâmbească fără niciun mod. 3099 frânează ușor, ca și cum ar spune nu te grăbi, ia-o încet ușor. Și simt în vibrația lui ceva ce recunosc. Drumul scurt devine mare dacă e al tău cu rost. Pe 445 cu tine, tot ce n-am spus capătă un sens, devine fine. Și-n 3099 parcă timpul stă, de parcă drumul mic e încă o lume în noi. Chiar dacă trecem pe ea. Pe 445 cu tine, știu că lumea poate fi și simplă și senine. Și-n 3099 simt că pot începe tot, chiar de drum de 10 minute eu simt ca un complot. Pe 445 cu tine, las orașul în spate, mai departe de ruine. Și când cobor la triai, simt că m-am regăsit. Un drum mic, o stare mare, un final nedesfășit. Gara de Sud, începutul triai. Yeah, eu din nou. Pe 445 cu tine. Ce 3099. Dimineața prinde formă printre geamuri gri. În stații se așteaptă fără prea multe zi, dar ușile se deschid, aerul devine cald. Și simt că iar începe ziua fără niciun alt scandal. CU 3099 pornește lin încet pe același drum scurt, dar eu îl simt complet. Și în reflexia ferestrei văd orașul altfel. Parcă drumul ăsta mic se simte ca un țel. Pe 445 cu tine, tot ce-i mic devine mare, tot ce-i greu devine bine. Și-n BMC-ul 3099 simt că pot respira. E doar o cursă scurtă, dar mă duce undeva. Pe 445 cu tine, ploaia cade în geamuri, dar în suflet e serine. Și când cobor la triaj, simt că tot ce era greu s-a risipit în liniște pe drumul spre eu. Oamenii se schimbă, pleacă, vin la rând, dar eu păstrez un gând ascuns în mine arzând. Că poate în stația aia mică o să-mi zâmbești și un drum de 10 minute devine ce dorești. BMC-ul 3099 frânează ușor, ca și cum ar spune trăiește tot ce în zbor. Și simt în vibrația lui ceva ce recunosc. Drumul scurt devine mare dacă e al tău cu rost. Pe 445 cu tine, tot ce n-am spus capătă un sens, devine fine. Și în 3099 parcă timpul stă, de parcă drumul mic e universul meu, chiar dacă trec doar pe el. Poate mâine n-o să vină, poate mâine plouă iar, dar azi mă ține ceva aici familiar. E doar o cursă scurtă, dar atât de reală. Un drum mic, o inimă mare, o stare totală. Pe 445 cu tine, știu că lumea poate fi și simplă și senine. Și-n BMC-ul 3099 simt că pot începe tot, chiar de drum de câteva stații eu îl simt ca un complot. Pe 445 cu tine,
poate mai departe de ruine. Și când cobor la triai, simt că m-am regăsit un drum mic, o stare mare, un final nedesfășit. Gara de Sud. Începutul, triaj, eu din nou, BMC 3099. Pe 440 și 5 cu tine, Be ce vei devine mare, tot ce greu devine bine. Pocurat, Lori fără burduf, yeah. Dimineața prinde formă printre geamuri gri. În stații se așteaptă fără prea multe zi, dar ușile se deschid, aerul devine cald și simt că iar începe ziua fără niciun alt scandal. BMC-ul 3099 pornește lin încet pe același drum scurt, dar eu îl simt complet. Și în reflexia ferestrei văd orașul altfel, parcă drumul ăsta mic se simte ca un țel. Pe 440 și 5 cu tine, tot ce mic devine mare, tot ce greu devine bine. Și-n BMC-ul 3099 simt că pot respira, e doar o cursă scurtă, dar mă duce undeva. Pe 440 și 5 cu tine, ploaia cade în geamuri, dar în suflet e senine. Și când cobor la triaj, simt că tot ce era greu s-a risipit în liniște pe drumul spre eu. Oamenii se schimbă, pleacă, vin la rând, dar eu păstrez un gând ascuns în mine arzând, că poate în stația aia mică o să-mi cimbești și un drum de 10 minute devine ce dorești. BMC-ul 3099 frânează ușor, ca și cum ar spune trăiește tot ce în zbor. Și simt în vibrația lui ceva ce recunosc, drumul scurt devine mare dacă e al tău cu rost. Pe 440 și 5 cu tine, tot ce n-am spus capătă un sens, devine fine. Și în 3099 parcă timpul stă departe, drumul mic e universul meu, chiar dacă trec doar pe el. Poate mâine n-o să vină, poate mâine plouă iar, dar azi mă ține ceva aici familiar. E doar o cursă scurtă, dar atât de reală, un drum mic, o inimă mare, o stare totală. Pe 440 și 5 cu tine, știu că lumea poate fi și simplă și senine. Și-n BMC-ul 3099 simt că pot începe tot, chiar de drum de câteva stații eu simt ca un complot. Pe 440 și 5 cu tine, las orașul în spate, mai departe de ruine. Și când cobor la triaj, simt că m-am regăsit, un drum mic, o stare mare, un final nedesfășit. Gara de Sud, începutul, triaj, eu din nou, BMC 3099. N-am știut niciodată că un drum mic poate să mă schimbe așa de mult, până când am urcat din nou în BMC-ul 3099 pe 445. Pornirea mea din Gara de Sud, azi m-am trezit cu tine în cap fără să știu de ce. Am luat drumul spre gară, poate sperând ceva în plus cu tine. Și mulțimea rece, am simțit ceva calm, vibrația unui motor, promisiunea unui altceva curat. BMC-ul 3099 stătea la linie, ca și cum ar fi așteptat fără să-mi zică hai ține. Și ușile s-au deschis, iar timpul a stat puțin. Am simțit că tot ce vreau e să-l prind azi. Nu mâine, nu mâine, o lume mică, dar a mea
Și când am pășit pe scări, lumea s-a făcut mai mică, dar inima mea mai mare, mai plină, mai iubită. Că drumul ăsta scurt m-a ținut la braț, chiar dacă n-a spus nimic cu glas. Pe 445 cu tine, pe 445 cu tine. Tot ce gri se face cald și tot ce greu devine bine. Și-n BMC-ul 3099 simt că pot respira. Nu contează cât durează, contează doar cine sunt eu, cine ești tu și ce e în fața mea. Pe drum se văd oameni, dar mă văd pe mine. Un copil își lipește fruntea pe geam, desen în visă. Doi bătrâni se țin de mână, tăcere lungă, doar promis. O femeie plânge în șoaptă, altcineva râde în fund. Și eu mă prind că drumul ăsta poartă suflete pe rând. Și parcă tot orașul trece prin mine, că simt fiecare pasager ca un semn ce spune trăim mult, dar iubim rar. Iar 3099 merge mai departe cu tot ce suntem în fiecare an. Nu știu de ce motorul mă liniștește, dar parcă fiecare vibrație mă găsește acolo unde nu știa nimeni să ajungă, locul meu de sub piele, unde nu-i niciodată minciuni. Doar o cursă scurtă, dar simt tot. De 445 cu tine, simt că pot să spun ce n-am zis la nimeni. Dar MC-ul 3099 ține timpul pentru noi. Și eu dau drumul la greutăți vechi, ca să văd cine pot fi. Apoi, griajul, ca oglindă. Când ajungem în triaj, liniile parcă ne privesc. Și nele vechi, oglinzi în care nu mă feresc. Că mă văd așa cum sunt, dar nu mă judec, ci doar spun: dacă drumul ăsta mic m-a făcut să simt, poate că eu în mine am și uitat să mint. Și acum învăț din nou să respir în 3099, unde totul pare viu. Chiar dacă e mic, nu-i târziu. Aici mă găsesc din nou. Poate că mâine n-o să vină, poate că azi a fost noroc, dar eu știu sigur ce rămâne. Drumul pe care l-am simțit, nu l-am mers pe loc. Că gara de sud e începutul și triajul e oglinda mea. Și între ele sunt eu, pe 445 cu BMC-ul 3099 și cu tot ce pot deveni dacă în sfârșit aș trema. Aplec pe troc 45 cu tine. Am crezut că doar merg, dar am ajuns să-mi fie bine. Că 3099 nu care doar oameni și drum, care inimi, care glasul, care tot ce suntem acum. Când mă întorc spre gara de sud, nu sunt la fel ca în început. Parcă tot ce simțeam era în ceață și acum e clar, exact în față. Și nu știu dacă-i dor sau liniște bună. Apre liceul 3099 m-a învățat o minune, că drumul cel mai scurt poate fi drum infinit, dacă trezești în tine ceva ce avea dormit. E drumul meu acum, pe 445 cu tine. Am lăsat cine eram ca să văd cine vine. Și-n 3099 mi-am dat voie să cad, ca să pot crește iar mai drept, mai curat. Îmi doriști pe în drum, parcă mă cauzi mâine, nu știm de sud. Dar dacă uiți cu drum, între gara de sud și triaj, poate mă găsești în lumine, poate mă găsești în dunde, poate mă găsești în geamul ce apurește, sau poate doar în mine apută dragă. I'm gonna let you know, I'll let you know that I said you, aveai tervețită. De 445 în inima mea încă merge n-am. N-am știut niciodată
Că un drum mic poate să mă schimbe așa de mult. Până când am urcat din nou în BMW-ul 3099 pe 445. Azi m-am trezit cu tine în cap, fără să știu de ce. Am luat drumul spre gară, poate sperând ceva în plus cu tine. Și mulțimea rece, am simțit ceva cald, vibrația unui motor, promisiunea unui altceva curat. BMW-ul 3099 stătea la linie, ca și cum ar fi așteptat fără să-mi zică hai ține. Și ușile s-au deschis, iar timpul a stat puțin. Am simțit că tot ce vreau e să-l prind azi, nu mâine, nu mâine. O lume mică, dar a mea, și când am pășit pe scări, lumea s-a făcut mai mică, dar inima mea mai mare, mai plină, mai iubită. Că drumul ăsta scurt m-a ținut la braț, chiar dacă n-a spus nimic cu glas. Pe 445 cu tine, pe 445 cu tine, pe 445 cu tine. Tot ce gri se face cald și tot ce greu devine bine. Și-n BMW-ul 3099 simt că pot respira. Nu contează cât durează, contează doar cine sunt eu, cine ești tu și ce e în fața mea. Pe drum se văd oameni, dar mă văd pe mine. Un copil își lipește fruntea pe geam, desenând vise. Doi bătrâni se țin de mână, tăcere lungă, doar promisă. O femeie plânge în șoaptă, altcineva râde în fund. Și eu mă prind că drumul ăsta poartă suflete pe rând. Și parcă tot orașul trece prin mine, că simt fiecare pasager ca un semn ce spune trăim mult, dar iubim rar. Iar 3099 merge mai departe cu tot ce suntem în fiecare rămnă. Nu știu de ce motorul lui mă liniștește, dar parcă fiecare vibrație mă găsește acolo unde nu știa nimeni să ajungă, în locul meu de sub piele, unde nu-i niciodată minciună. Doar o cursă scurtă, dar simt tot. Pe 445 cu tine simt că pot să spun ce n-am zis la nimeni. Că trebuie ce urmi 99 ține timpul pentru noi. Și eu dau drumul la greutăți vei, ca să văd cine pot fi apoi. Viajul ca o grumnă, când ajungem în triaj, liniile parcă ne privesc și nele vechi oglinzi în care nu mă feresc. Că mă văd așa cum sunt, dar nu mă judec, ci doar spun. Dacă drumul ăsta mic m-a făcut să simt, poate că eu în mine am și uitat să mint. N-am știut niciodată că un drum mic poate să mă schimbe așa de mult. Până când am urcat din nou în BMW-ul 3099 pe 445. Azi m-am trezit cu tine în cap, fără să știu de ce. Am luat drumul spre gară, poate sperând ceva în plus cu tine. Și mulțimea rece, am simțit ceva cald, vibrația unui motor, promisiunea unui altceva curat. BMW-ul 3099 stătea la linie, ca și cum ar fi așteptat fără să-mi zică hai ține. Și ușile s-au deschis, iar timpul a stat puțin. Am simțit că tot ce vreau e să-l prind azi, nu mâine, nu mâine. O lume mică, dar a mea, și când am pășit pe scări, lumea s-a făcut mai mică, dar inima mea mai mare, mai plină, mai iubită. Că drumul ăsta scurt m-a ținut la braț, chiar dacă n-a spus nimic cu glas. Pe 445 cu tine, pe 445 cu tine, pe 445 cu tine. Tot ce gri se face cald și tot ce greu devine bine. Și-n BMW-ul 3099 simt că pot respira. Nu contează cât durează, contează doar cine sunt eu, cine ești tu și ce e în fața mea. Pe drum se văd oameni, dar mă văd pe mine. Un copil își lipește fruntea pe geam, desenând vise. Doi bătrâni se țin de mână, tăcere lungă, doar promisă. O femeie plânge în șoaptă, altcineva râde în fund. Și eu mă prind că drumul ăsta poartă suflete pe rând. Și parcă tot orașul trece prin mine, că simt fiecare pasager ca un semn ce spune trăim mult, dar iubim rar. Iar 3099 merge mai departe cu tot ce suntem în fiecare rană. Nu știu de ce motorul lui mă liniștește, dar parcă fiecare vibrație
vibrație mă găsește acolo unde nu știa nimeni să ajungă, în locul meu de sub piele unde nu-i niciodată minciună. Doar o cursă scurtă, dar simt tot. Pe 445 cu tine simt că pot să spun ce n-am zis la nimeni, că BMC-ul 3099 ține timpul pentru noi. Și eu dau drumul la greutăți vechi, ca să văd cine pot fi apoi. Triaj nu ca o grună, când ajungem în triaj, liniile parcă ne privesc și nele vechi oglinzi în care nu mă feresc. Că mă văd așa cum sunt, dar nu mă judec, ci doar spun. Dacă drumul ăsta mic m-a făcut să simt, poate că eu în mine am și uitat să mint. Și acum învăț din nou să respir în 3099, unde totul pare viu. Chiar dacă e mic, nu-i târziu, aici mă găsesc din nou. Poate că mâine n-o să vină, poate că azi a fost noroc, dar eu știu sigur ce rămâne, drumul pe care l-am simțit. Nu l-am mers pe loc, că gara de sud e începutul și triajul e oglinda mea, și între ele sunt eu, pe 445 cu BMC-ul 3099. Și cu tot ce pot deveni, dacă în sfârșit aș vrea, cu plin pachet mâine n-aș pe unde suna, parcă o svetum pe gara me sus izbijaš. Poate mă găsești pe lumină, poate mă găsești în gând, poate mă găsești în geamă ce amor ăsta să aparte doar în mine, trăpat de tânt. Că BMC-ul 3099 m-a răsacit, m-a încrămațile pe 445. Între e mina mea, încă merge înainte. Se aude motorul înainte să-l vezi, apoi liniștea își mușcă buza și asfaltul spune șoptit numele lui. 3099. Nu e doar un autobuz, e semn că orașul trăiește încă. Gara respiră primă, la gara de sud miroase a cafea și pași grăbiți. Umbre lungi pe peron, gânduri încălziți și în aer e zvon, un murmur discret. Iese azi, vine azi, îl prindem complet și în stația mare, sub plăci vechi din metal. 3099 trage aer pe canal, se întind ușor semnături de fum și lumină. Șoferul se leagă de scaun, începe rutina, dar nu-i rutină, bă, că 445 nu e o linie, e o poveste scurtă, dar grea, o arteră mică, dar plină de stea. Când orașul își ține respirația și când ușile se închid și motorul se aude, oamenii se prind, azi se întâmplă minune la ora exactă când lumea se strânge în gări. 3099 își deschide cărări, plecare de rege și nouă pleacă iar spre triaj pe 445, unde liniile se joacă șah. Gara îl trimite, triajul îl primește ca pe un frate. Dacă îl vezi azi ai noroc, dacă nu, poate. 3099 nu e buze, salut militar, o mașină cu destin, cu traseu legendar pe drumul scurt care apasă pe piept, o să-ți amintești mereu. Asta-i cert, străzi gri, lume colorată, trece pe lângă ziduri cu grafiti tăcute, printre blocuri, cu ferestre ascunse, nevăzute, și în interior lumea se schimbă pe loc. Unii pleacă la muncă, alții fug de noroc. Pe geamuri se lipesc ochi veseli, triști, tineri cu glughi, femei cu mărțiștri și fiecare stație e un mic rămas bun. Încă o poveste se urcă alt drum. Pulsul burdufului, iar burduful se întinde, respiră, dispare ca o inimă urcană ce nu are schimbare. Și fiecare balans în curbă spune în secret, nu-i scursa asta, o s-o simți în piept. 3099 pe 445, când îl vezi venind nu mai zici nimic, ci simți, coboară liniștea, se ridică privirea, apare rar, dar cum ies nu cu știri. Respectul orașului mic.
pe străzile astea nu s aplauze și camere, dar sunt priviri sincere, rece, amare. Șoferii îl salută din volan ca pe un rege, că raritatea asta apasă, dar nu te lege. Și puștii fac poze din reflex pe tăcute, că poate mâine nu-l prind, o să-l vadă minute. Și cei care știu, știu. 445 plus 3099, emoție pură în două stații și un capăt de drum. Jur pe macaz, jur pe depon vechi, jur pe șuruburi ruginite, jur pe burduful care a dus mii de gânduri clintite. Dacă l-aud pornind, îmi iau rucsacul, ies în fugă, că 3099 nu se prinde din rugă. 3099, astea împins, astea țin. Pe 445 nu respir. Îl închin, drumul mic devine mare când ești cineva și-mi plăcut ce te prinde vecendă, da! Interviu instrumental, sunetul oțelului. Imaginat bas ușor, motor la ralanti, frână în rampă, afișaj care pâlpâie noapte. Triajul cheamă cu voce joasă când se apropie finalul. Triajul vorbește, liniile vești clipesc, șuieră rostește. Și în aer e frig, dar în piept ai căldură, că ai mers pe drumul scurt care ține măsură. Și cobor, dar nu uiți că în drumul ăsta mic se ascund ani grei, că cine se suie odată revine mereu. Pre-refrence, ritual. Burduful oftează, afișajul se stinge, motorul tace, astea-plu învinge, dar în inima e două spres în asta rice. A să-l vingi pe 39, sacineie, măi cima refina vou, șorul wake de tiriaș. 3099, mie de buce, oan, pe 445. Măi, mică haine, afiță pe cum de rați, unde pune micinare, unde oameni n-ar o mii de pus din pe ce doare. 3099, mi spate din drag, de bucer atent, se bea un stirat. De drumul mic, e ce apare pe stil, mă și triașul e poartă. Nu creme, amintirea rămână. Ușile se închid, stația tace, geamul se apurește, pașii se duc. Și pe zâmbeci singure lorde care pește într-un asfalt, un drum scurt cu 3099 pe 445. Un come perdido en un bar. Se aude motorul înainte să-l vezi, apoi liniștea își mușcă buza și asfaltul spune șoptit numele lui. 3099. Nu e doar un autobuz, e semn că orașul trăiește încă. Gara respiră primă, la gara de sud miroase a cafea și pași grăbiți. Umbre lungi pe peron, gânduri încălziți și în aer e zvon, un murmur discret. Iese azi, vine azi, îl prindem complet. Și în stația mare, sub plăci vechi din metal, 3099 trage aer pe canal, se întind ușor semnături de fum și lumină. Șoferul se leagă de scaun, începe rutina, dar nu-i rutină, bă, că 445 nu-i o linie, e o poveste scurtă, dar grea, o arteră mică, dar plină de stea. Când orașul își ține respirația și când ușile se închid și motorul se aude, oamenii se prind, azi se întâmplă minune la ora exactă când lumea se strânge în gări. 3099 își deschide cărări, plecare de rege și nouă pleacă iar spre triaj pe 445, unde liniile se joacă șah. Gara îl trimite, triajul primește ca pe un frate. Dacă îl vezi azi ai noroc, dacă nu, poate. 3099 nu e bus, e salut militar, o mașină cu destin, cu traseu legendar pe drumul scurt care apasă pe piept, o să-ți amintești mereu. Asta-i cert, străzi gri, lume colorată, trece pe lângă ziduri cu grafiti tăcute, printre blocuri, cu ferestre ascunse, nevăzute. Și în interior lumea se schimbă pe loc. Unii pleacă la muncă, alții fug de noroc. Pe geamuri se lipesc ochi veseli, triști, tineri cu glughi, femei cu mărțiștri. Și fiecare stație e un mic rămas bun, încă o poveste se urcă alt drum. Pulsul burdufului, iar burduful se întinde, respiră, dispare ca o inimă urcană ce nu are schimbare. Și fiecare balans în curbă îl spune în secret, nu-i scursa asta, o s-o simți în piept. 3099 pe 445, când îl
respectul orașului mic. Pe străzile astea nu-s aplauze și camere, dar sunt priviri sincere, rece, amare. Șoferii îl salută din volan ca pe un rege, că raritatea asta apasă, dar nu te lege. Și puștii fac poze din reflex pe tăcute, că poate mâine nu-l prind, o să-l vadă minute. Și cei care știu, știu. 445 plus 3099, emoție pură în două stații și un capăt de drum. Jur pe macaz! Jur pe depoul vechi, jur pe șuruburi ruginite, jur pe burduful care a dus mii de gânduri clintite. Dacă l-aud pornind, îmi iau rucsacul, ies în fugă, că 3099 nu se prinde din rugă. 3099, astea-mi prins, astea țin. Pe 404 și 5 nu respir. Închid drumul mic, devine mare când ești cineva și-mi plăcut ce te prinde legendă, da! Un interviu de instrumental, sunetul oțelului. Imaginat bas ușor, motor la ralanti, frână în rampă, afișaj care pâlpâie noapte. Triajul cheamă cu voce joasă când se apropie finalul. Triajul vorbește, liniile vechi clipesc, șuieră rostește. Și în aer e frig, dar în piept ai căldură, că ai mers pe drumul scurt care ține măsură. Și cobor, dar nu uiți că în drumul ăsta mic